Bună ziua, prieteni, cu următorul video și la iepuri. Asta să mai fac așa un video, s-a pus și căldura afară. O să schimb apa asta, o să le dau niște porumb de mâncare, iepuraică acolo. Să le pune și le-am dat niște lubeniță, pâine au. Schimb imediat să iau aia de acolo, să iau apa și să le schimb. Așa. De data asta filmez cu S9-ule. Acum am filmat cu un Motorola. Acesta este telefonul. Tocmai ce am fost pe YouTube, dar nu am net aici. Pot să activez datele dacă vreau. Da. Stați un pic că vreau să... Acum o să-mi promovăm pe Liliana, contul ei de YouTube. Dar nu știu, nu înțeleg că de ce nu apar notificări la soalță. Asta nu înțeleg aici. Da. N-a rost să stea blana pe aici. Mi-au făcut și mizerie. Imediat o să revin, mă duc să iau niște porumb, să schimb apa asta și revin după aceea. Sau, prieteni, am spălat un pic și asta. Să le pun apa, acum am luat o căleată. Mai la pun grâul aici, adică porumbul să-i grâu, mă mai încurc și-o, da. O să mă duc acum să iau niște iarbă, să le arunc și lor. Vreau să-mi scrieți care este iepuraicul dintre ăsta și cu ăla de acolo. Ia să vedem care sunt prieteni, vreau să vă spun. Să-mi spuneți. Mă duc să iau iarbă și revenim după aceea iar din nou. Sau, prieteni, am luat și sacul de iarbă. Le arunc aceea, mai dau mai târziu. Am niște băluri de asta. Așa, și mai târziu le mai dau. Da, prieteni, rămâne promovarea făcută. Să promovăm canale. Cam asta a fost videoclipul. Vă doresc sănătate, tot ce vă doriți. Și nu uitați să vizionați clipurile. Numai bine. Ceau!
Haideți, prieteni, să facem promovarea cu o doamnă foarte respectoasă. Imediat o să o găsesc pe aici. Dacă nu o găsim, bă, da? Nu uitați să vă abonați, prieteni, și la contul ăsta de YouTube. Să facă și ea 100 și ceva de abonați. Are 96. Nu uitați să dați like, comentariul la cont. Să vă abonați. Vă mai zic încă o dată o zi minunată, numai bine și ne auzim. Ceau. Seara faină. Dați cu s-a făcut vremea de urât. Cu alea doi porumbei. Porumbiță și porumbel.